Bună dimineața, prieteni pescari! 5 aprilie, ziua de flori. Uitați cum arată gârla. Nu știu câte grade a fost azi noapte, nici câte e acum, destul de frig. Dacă ieri noapte am dormit fără nicio problemă, n-am avut azi noapte, m-am trezit de câteva ori că mi-era frig. M-am culcat în același echipament, în aceeași pijama. Deci chiar a fost și acum de dimineață e foarte frig, nu știu câte grade e, dar uitați câtă diferență e între temperatura apei și temperatura de afară dacă iese a tabur. Se arată o zi senină, însă soarele e încă jos. Lansetele de somn care le-am lăsat azi noapte în apă, mi le-a tras, ia uitați, una e acolo jos, auto e aici. Ia uitați cum arată. Vine foarte mult noroi pe apă, mizerie. Foarte multă mizerie. Am și un suport acolo. Ia să vedem dacă mă duc eu cu papucii în apă. Acum încercând să-l scot, nu mai încerc, lasă că-l scot pe urmă. Sau mă folosesc de ăsta, că uit de el aici. Deci foarte multă mizerie. Iarbă. Mă duc să mă îmbracă. Risc să răcesc, ia uitați ce era. A fost mult, am curățat eu la ăsta. Apa crește în continuare. Sper să se stabilizeze pentru că în ritmul ăsta o să ajung aici, sus până plec. O să ajung la vatra focului. Deci cum vă spuneam, ia uitați, locul unde eu l-am făcut atunci, să pun scaunul să fie drept, acum a ajuns apa la el. Da. Bun. Gata, mă duc să mă echipez ca lumea. Că nu mai ține și ieșim afară, ora 7. Hai de capul meu, deci e frig. Vă spun sincer, e frig. Mai ales că sunt... Da, acum o să iasă soarele. Acum o să se ridice. Haide și vedem ce... ce facem astăzi. Aici am lansetuțele. Vedem ce hotărâre luăm și cum ne ocupăm ziua de astăzi. Ia uita soarele. Iată că tremură mâna. Foarte frig, băieți. Foarte frig azi noapte. Asta și din vina mea că m-am și băgat. M-am băgat într-o pijama mai subțirică așa, dar cu o noapte înainte n-a avut nicio problemă. N-aveam de unde să ghiciesc și nici nu am vrut să ies să mă îmbrac, am vorba aia haine după mine, o geantă. Mi-a fost lene să ies de sub plapumă pentru a mai lua ceva pe mine. Dacă aveam internet, urmăream un pic și cotele să vedem dacă se mai stabilizează, dacă știam de acasă. Vă spusesem de când am plecat că va fi creștere, nu joacă. Deja Juvel Nicola trebuie să-l tragă a 3-a oară în sus.
Bălăceala a fost destul de multă de dimineață, s-auzea pe ceața aia, peștele sărind. În fine, începem ziua. În zi de sărbătoare. Așa cum vă spuneam, o zi care să anunță să arate superb din punct de vedere meteo, senin, un soare care de acum să arată că va face treabă. O zi în care o să mâncăm, o să ne relaxăm. Nu că nu ne relaxăm și în zilele următoare, dar astăzi ceva light, așa, ceva lejer. Facem o cafeluță, acum o mermelim, pac și imediat îi dăm drumul. Trebuie să mai încărcăm un pic și telefoanele. Da, hai, ne mai auzim. Am lăsat un pic să auziți tot ce se întâmplă în jurul meu aici. Natura asta superbă cu... Ia auziți păsărelele cum sunt pline de viață. Am răsărit așa printre copaci, alături de o cafeluță și de o gustărică așa de dimineață. Iar alături aici de astea avem hotărârea pe care am luat-o pentru această zi de sărbătoare, 2 bețe. Astăzi, dragi prieteni, vom pescui la fixă. Sloganul zilei de Florii este: prinzi, mănânci, nu prinzi, cură de slăbire. Deci cam așa ne vom ocupa astăzi, timpul. Facem 2 bețigașe. Și căutăm o poziție bună cu apa mai doloșită, așa cum îi spun eu, mai calmă. Și haide să vedem, facem o încercare. Îmi savurez cafeluța și dulciurile, după care mă apuc să-mi fac liniile, că nu are linii făcute, și mergem către locul de pescuit.
Ia uitați, dragilor. Uite cum avem noi șanse să facem o prăjeală de pește. Ia uitați voi cum avem noi șanse. Babușcă, o opresc pe asta. Asta merge la prăjeală. Uite ce babușcă frumușică. Dragilor, deci s-ar putea să funcționeze bățul. Lemn. Momentan am pus doar vierme, însă dacă văd că se adună multă, o să punem și boabă, poate îl selectăm. Mai am un băț, probabil îl voi face și pe ăla, dar haideți să vedem întâi. Este foarte greu să stabilizez pluta pentru că, deși am căutat un loc care nu are un curent atât de puternic, curge apa și aici. E un contracurent care vine să întoarce cumva încoace și îmi creează probleme la plută, dar altă babușcă.
pus o bobiță de mămăligă. E o mămăligă cam molitică, e asta din care am pus eu cu arcul. Ia să vedem că trage la ea. Mămăliga mi-o ia foarte repede. Ia. Da. Asta mi-o ia imediat. Extrem de activ obletele și vine și îmi trage viermele după ac. Acum am pus o boabă o bobiță de porumb, dar asta cel puțin știu că nu o atacă obletele. E clar că voi mânca pește astăzi, însă acum ne apropiem de ora prânzului, oricum o oră dificilă. Mai stau un pic, mai arunc un pic de nadă, mai îmi pregătesc locul și mergem la curt ca să mâncăm ceva. Îmi este foame, trebuie să fac ceva să mănânc. E aproape 11 ceasul, ne întoarcem mai târziu. Cel puțin dacă nu vrea babușca, croiez repede bățul pentru oblete și o tigaie de oblete tot o facem. Am pus o bubiță de mămăligă pentru că s-a adunat foarte mult oblețel mic acolo și ajunge la vierme și ei trage prin ei. Este și o oră la care peștele mic e cel mai activ. Acum, în perioada prânzului, cam ăștia vine și te zăpăcește pe toată gârla, nu numai în mal. Însă voi merge la tabără, voi mânca și pregătim cumva terenul pentru după amiază, pentru orele amiezii și rămânem pe aceeași tactică, pe aceeași strategie și venim aici la Bețe. O să fac și bățul celălalt ca să ne dăm un pic de șansă să prăjim totuși un pește. Mămăliga care o am e o mămăligă foarte moale, probabil că deja mi-a luat-o de acolo. Vine peștele mic la care se adună și ciugulește și o dă jos după apă. Ia să vedem, mai descurc. Da, cum vă spuneam, ori ia imediat.
Nu cred că mai bag în apă, îl lăsăm pe mal și merg la tabără. Dragilor, ora 12, am pus tigaia, am strâns, chiar am adunat și vasele să merg să le spălcem. Așa, aici gunoi, o grămadă gunoi, l-am băgat la sacoșă. Mi-am pregătit carnea de chifteluțe cu făină, am pus și un pahar de bere. După cum vă spuneam astăzi, asta e așa. Astăzi este despre relaxare. Nu am venit să trag de lansete, să omor la pește, ați văzut că se prinde. Dacă aș fi stat de plătică din aia și de morunaș, și ieri și astăzi, și ai fi adunat o grămadă de pește, nu văd sensul să trag atâtea zile de lansete, v-am zis. Aseară am ieșit, ieri am ieșit la crap și la somotei. Iar astăzi, după cum v-am spus, nu mă interesează absolut nimic decât până diseară să fac o tigaie de pește pe care să o prăjesc diseară și să fac un pui de mămăligă cu un pic de mușdei de usturoi. Un peștele care îmi place mie, preferatul meu, adică peștele mărunt, babușcuța. În general, aia e viața mea. Cel mai bun pește care mie mi se pare e babușca, bineînțeles după caras, însă carasul nu vrea. Sănătate, dragilor, la mulți ani tuturor cu nume de floare, tuturor florinilor, pescarilor și pescărițelor care poartă acest nume. Vă doresc multă sănătate din partea lui Cabral și multe fire întinse atunci când ieșiți pe apă. Să fiți sănătoși, norocoși la pește și, ce să spun, tot ce vă doriți. Cabral se apucă să prăjească repede niște chiftele, mănâncă un pic și apoi merge către ceea ce ne-am propus, și anume o tigaie de pește, asta făcută diseară înainte să asfințească sau și după, că am lumină aici. Deci, dragii mei, până la urmă, așa cum încerc să explic și să spun oamenilor pasionați de natură și de pescuit, pescuitul nu înseamnă numai și numai pește, nu înseamnă să te omori complet, să pierzi ore întregi în barcă sau nu știu, anumite chestii pentru a prinde continuu. Nu, pescuitul și mai ales, mă refer mai ales cei care sunt ceva în genul meu, să stai 4, 5 zile, 7 zile, 10 zile, constă și în cu totul și în cu totul alte lucruri. Un pahar de bere bun, o chifteluță, de exemplu, astăzi, un băț, un pescuit la fixă, ceva extraordinar de frumos. După cum ați văzut, am prins câțiva, însă ora nu era adecvată, am aruncat nadă, o să mai arunc și sunt convins că până cum îi spune, până plec de acolo undeva după amiază, un 6, adică ora 18 și jumătate, voi face peștele, să-l curăț, să prăjim, facem un mușdei. Sunt floriile și tot ce contează este să ne simțim bine. Nu să ne umplem juvelnice. Dacă vreau să ne umplem juvelnicele, era deja plin. Însă, haideți să ne bucurăm de aceste clipe de natură, să o respectăm și ea ne va respecta și ne va da înapoi înzecit. Mă apuc să-mi prăjesc chifteluțele.
să mănânc, pentru că este prânzul și trebuie să-mi iau un medicament, că na, am 50 de ani, la 50 de ani omul e pe pastiluțe, ia uitați-le acolo și mai așteaptă unde sunteți, mă? Acolo, ia uitați. Vedeți, cutia cu pastiluțe, mă așteaptă, am scos-o așa spre suprafață. Ce să facem? Mai cu cardiacii, mai cu... Trebuie să mă hrănesc un pic. Ora 12. Până la 2 nici nu mă gândesc să mă duc, până la ora 14 nici nu mă gândesc să mă duc la bețe. Cum să încinge uleiul bine? Am format chifteluțele, le-am făcut, le-am aranjat. Am tras și un gât de berică în cinstea sărbătoriților. Vremea superbă. Superbă, azi noapte foarte frig, așa cum vă spuneam. Frumos și relaxare. Ia auziți ce e în pădure aici. Ce de păsărele, ce de... Asta este, cum îi spune? Asta este într-adevăr viață. Fiecare cum îi place. Sunt conștient că alții preferă gașcă mai mare, alții știu că nu toată lumea e capabilă să... Nu are chestia asta să stea de unul singur cum vin eu. Așa cum am mai spus-o, nu... Asta nu înseamnă că nu sunt un om sociabil, sunt sociabil cu toată lumea, vorbesc, glumesc, dar câteodată am nevoie de momentele mele și de aceea aceste partide în liniște și în liniște este... Se aude cineva pe pădure, cred că e un nene care își caută cai. Aceste partide în liniște sunt și așa singur eu cu gândurile mele, sunt pentru mine o binecuvântare. Într-adevăr, faptul că sunt într-o insulă destul de departe de civilizație, de ultima casă, pe unii înspăimântă, însă din punctul meu de vedere, un lucru rău îl poți păți mult mai repede în civilizație. Șansele. Ia uitați, băieții călare, ia. Poate reușim să-i prindem, să vedeți, să operă. Și căutau caii mai devreme, cred că i-au găsit, ia. Ia uitați, vedeți? Cât de mișto, ce viață au oamenii ăștia. Poate că sunt considerați săraci, că nu au bani, dar cu siguranță sunt mult mai sănătoși ca mulți dintre noi și mult mai bogați spiritual și cu o sănătate mult mai mare. Așa săraci cum cred că îi consideră cineva că sunt. Acum îmi cer și eu scuze la bucătarii care au observat că nu le am pe toate la același dimensiune. Însă, na, mă chinui și eu ce să fac.
mult prea multe pentru o singură persoană, însă astăzi am vorbit cu Nenea Sandu. Cei care mă urmăriți știți că ne leagă o prietenie din 2008 și până în ziua de astăzi. O persoană extraordinară, o persoană de la care eu am învățat enorm aici, în aceste locuri, enorm de multe lucruri. Așa, fără sonare, fără tehnologie, omul ăla cunoștea zona asta ca pe tatăl nostru și acum o cunoaște, bineînțeles, dar vârsta îl face să nu mai reziste multe zile și na, sănătatea în primul rând, că însă înainte de a crea acest canal de YouTube am avut mii și mii de ore petrecute cu el pe acest canal, pe aceste zone. Veneam la vâzle, plecam la vâzle și din punctul meu de vedere acest om va fi respectat și adorat de mine atâta vreme cât voi reuși să mă întâlnesc cu el și să ne mai petrecem câteva ore. Vedem când reușește să vină, pentru că foarte mult bagaj de aici este destinat lui și nu asta ar fi că îi aduc, însă de-abia, credeți-mă sincer că de-abia aștept să mă întâlnesc, de-abia aștept să petrecem câteva ore, să stăm de vorbă. Genul de prietenii care le întâlnești foarte, foarte greu într-o viață de om. Până atunci, prăjim chifteluțele, o să mănânc ce o să rămână din ele, că bănuiesc că o să rămână, că-s multe, vă dați seama, o să le pun și poate o să le fac un sos. Acum, dacă rămâne, vedem. A venit și un copilaj de la mine din localitate, nu-l cunoșteam, auzisem de el că se interesează de mine. De fapt, 2 copii și au venit cu barca și m-au vizitat. Poate vine și ei mai târziu, că mi-a promis că vine să mâncăm. Ce să zic? Ziua de Flori. Sper să iasă un filmuleț frumos. Cu siguranță hai să dau mai un pic butelia mai tare. Așa, să o ia de-mi loc bine. Cu siguranță va fi o zi frumoasă, cel puțin pentru mine. Îmi prăjesc, mănânc și am plecat la beț. Au invadat furnicile, fraților. A intrat, uite, am găsit cutia de porumb plină de furnici. Plină de furnici am găsit, uite.
pare rău că nu mi-am adus o bucățică de pâine de acolo, să frec cu niște mămăligă de asta. Să fac o mămăliguță un pic mai pârtoasă ca să stea pe ac. Și încercam și cu mămăligă în felul ăsta, așa. Pentru a scăpa de peștele, de ăia mici de tot. Și știți că vă spuneam eu despre o jucărie, ia uitați. Un cotor dintr-un băț de spinning vechi de-al meu, pe care am pus un vârf de fider, un arc pe care pun mămăliguță și să-i croiesc cu un fărfăcel mic, așa de 10-15 cm aici. Tot pe lângă mal pe aici voi pescui. Haideți să vedem ce face ăsta, dacă face și el treabă. Dar până atunci să-i fac fărfacul. Cu bățul stau cu ochii pe el, dacă se întâmplă ceva. Și nu voi mai face al doilea băț, n-are niciun rost. Așa, o babușcă, o babușcuță. Dar uitați, domnilor, ce bine pot Dunăre. Uitați-vă și dumneavoastră. Un copac întreg. Să vă uitați, dacă vedeți acolo, trece pe jumătatea brațului. Are cum să nu facă minunea asta de treabă. Uitați că mai balaurul trece. Prinde la lansetele. Avem o trăsătură la pâine, adică la mămăligă din aia, uitați, ia. Așa. Face și pâine. Vom trece la planul B. Planul dama cu cameli. Adică facem bățul pentru oblete. Adică nu mai știm nimic la el, decât dau niște plumbi jos, să plutească pluta mai mult și vedem ce se întâmplă. Am acum, într-adevăr, un ac un pic cam mare pentru oblete, dar e bine și așa, că cel puțin selectează din ăia mai frumușei, dacă e. Că văd că e groasă. Ia să văd eu cum fac eu să dau cod în plombaj. Cam greu.
Ăștia da. Ăștia da, da. Dragilor, obletele este aici, însă trebuie să modific asta, că așa e mai mare echinul. O fac imediat, opresc și ia să văd eu acolo, că e mai mic decât asta. Mai micuț. Mă duc să-mi aduc o plută și îl modific imediat și dăm drum. Hai să facem totuși, să mâncăm, nu? Ca să nu cumva să mănânce și ea boala aia de porumb. Să îngât. Dragilor, cam așa arată ce am muncit până acum. Mai e și acolo la juvelnic câțiva. Și mai continuăm, că ceasul e 5 și 10. Hai să așezăm. Hai să-l așezăm pe boia să ne vedem bine așa. Așa. Uite așa. Merge, merge. Aici. Plin de furnici. Am atins-o eu sau? A tras dânsa. Nu știu. Am făcut o mână de nadă pentru oblete, că s-a cam oprit un pic din tras. Și mă va ajuta un pic nada asta. Am fost și mi-am adus și o altă plută. Deci, dragilor, așa arată fericirea. Un ciot de băț de-l găsești la gunoi, un bețigaș pentru fixă, câțiva obleți și prăjeala e făcută. Hai să o scoatem pe asta înainte să aruncăm. Să vedem ce s-a mai întâmplat cu ea. Am fost plecat. Să-mi aduc... Ia să vedem, mai are ceva în ac. Așa, face jumulic. O încărcăm și pe ea.
uite, domnule, uitați-vă ce frumusețe de oblete. Oh, poliu, ce mare era! A fugit! Hai, ce mare era! Ia, ia, ia. Da. Am. Da. Am mai dat jos un pumbișor și acum reușesc să o văd cât de cât. Hai! Uite, bă, tigaia, bă, cum se face, bă. Trebuie să adun vreo câțiva, că am tigaia mare. Am tigaia mare. Acolo în capena aia. Mamă. Da, da.
Aoleu, aoleu. Na, că am încurcat bățul. Hai să mai oprim. O să mai prind câțiva, nu mă opresc. Ca să mai filmăm și la tabără. Să filmăm când prăjim, să rămână memorie în cameră și baterie. Hai, oprim. O să mai bag ceva. Avem o grămadă. Ia, las că vi arăt aici, așa. Ia să vedeți. Se umple gălețul ea ușor, ușor. Scuze. Ia uitați. Ia uitați cum se adună pește. Hai, oprim și mai filmăm pe urmă. Ia să vă măcar ce baterie am. Oh, bun. În apă, să ducă în apă. Unul după altul iese. Unul după altul. Măi, dar ce vine, mă, nada mea ce le place. Da, ce frumos sunt. Unul și unul, unul și unul, unul și unul. Hai mă, stai. Unul și unul. Uite cum fac tigaia plină.
superbi. Superbi, uitați-vă ce oblete. Nici nu-ți vine să te oprești. Nici nu-ți vine să te oprești. Unu și unu. Unu și unu. Ia uitați-vă voi. Exemplare de oblete. Gata, tata. Gata, că mai trebuie și curățat. Ia uite aici. Oh, oh, oh. Ia uite ce e aici. Ajunge pentru astăzi. Dragilor, am dat drumul la mămăliguță. Începe să fiarbă apa, acum o pregătesc. Aici este pesticul. S-a întunecat, bineînțeles, e beznă. Ora 9 și 10. O să-mi iau un pic până mănânc, dar nu se grăbește cabral nicăieri. Acum fac mămăliguța, am trântit-o. Este beznă. Îmi curăț usturoiul, am pus usturoiul acolo să-l curăț până fac asta. Și pe urmă imediat îi dau drumul, prăjesc peștele, tigaia e mare în cape, 2 serii l-am prăjit. Hai, ne auzim și ne vedem imediat și mă apuc de prăjit și de fac mămăliguța. Curăț usturoiul pentru mușdei. Am o berică lângă mine acolo. Unde? Ei, unde am pus bere? Am pierdut bere. Și mă pun să mănânc și eu. Tigaia se încinge. Peștișorul
auriu așteaptă. Am făcut aici, cum îi zice, malaiul și cu făină, un pic de făină. Mușdeiul gata, dragilor. Mămăliguța, ia uitați. Ia uitați ce galbenă și frumoasă e aici mămăliga, o lasă să stea caldă, uite așa. Stă tuciulețul peste ea. Mămăliguța e gata. Dau drumul la peștic. Să începem să-l prăjim. Jap. Jap. Ia uite. Nu prea pot eu așa cu mână. Haideți că vă arăt când o fi în tigaie. Ia uitați, dragilor, prima serie am pus-o. Așa. Ăștia nici nu trebuie să-i lași foarte, foarte mult. Imediat o ia pe o parte, întoarcem pe partea cealaltă, țac, pac, pac, pac. Dăm drumul la următoarea serie. Obletele nu trebuie ars. El imediat se prăjește. Uite și frumusețe. Să trăiți și Doamne ajută, domnilor! Ah, ce bună e! Acum s-au oprit șacalii. Aici am babușcuțele alea de le-am prins. Iar aici eu să pun mâna în fața la lumină. Aici, dragilor, o porție regulamentară de oblete. Ia să vedem, hai să luăm un pic de mușdei. Haide capul meu. Un pic de mușdei așa. Dă-l deoparte. O porție regulamentară de oblete cu mămăligă. Ia uitați, drăguților. Numai pe Dunăre se poate mânca așa ceva. Celor care n-au făcut-o încă și vin la pescuit, să știți că mai există și alt pește în afară de crap. Iar acel pește se numește babușcă. Ia uite ce am eu aici. Ia uitați-o cât e de gras. O vedeți? Ia uitați-o cât e de gras. Ia uitați-vă dumneavoastră cum arată. Așa se numește și alt pește în afară de crap. Babușcă, oblete, chiar și plătica. Nimic n-are. O bunătate. Gata, dragilor, luați-mi poftă bună. Mă apuc să mănânc un pic, s-a făcut târziu, aproape de 11 seara, noaptea. Și intru la somn. Dăm drumul la fidere, așa cum am zis. Vedem ce se mai întâmplă. Încheiem ziua de flori
Că îmi pare rău că am paharul gol și nu mi-am pus o bere, o să-mi pun acum. Încheiere în ziua de florii cu un pește regulamentar. Fantastic de bun. Cu un pic de mămăligă. Super, ia uitați. Uitați, dragilor, ăștia care fugăriți crapă. Vedeți că sunt niște pește aici în Dunăre care se numește babușcă. Da? Așa arată și vă spun eu că e de o bunătate rară. Hai, drăguților, la revedere! Încă o dată la mulți ani tuturor pescarilor și pescăriților cu nume de floare. Să fiți sănătoși și tot ceea ce vă doriți să vi se îndeplinească. Gata, mănânc un pic, beau un par de bere, intru la culcare, mâine începe o nouă zi. O nouă zi superbă, alături de apă, în locurile care le ador. Gata, pa, pa!